Stai, care stres? Hai să facem la eu aici scriu, fac temele. Știu că e prea târziu să-mi fac temele, dar e... Stați-le. E ora... Stați-le câte. Sau mă uit aici. Ora... Nu arată corect la niciun ceas de meu și de asta. Stați aici scriu. Da? Sper că vedeți. Și acum dați pixurile mele. Le vedeți? Iată scriu, uitați. Deja mea de lucru. Unele am detras nu sunt caiet. Și face temele cu voi. Adică doar ce. Că n-am voie mult. Așa, ca să vă arăt mai bine. Am mult. Eu am să calculez. Se vede o foiță, lasă. Lăsați, nu am făcut-o din caiet. Să mi-i rupt în tăți din caiet. Nu își defează la mine să nu rupt din caiet. Auzi multe voci. Eu le-am pus. Calculez în fiecare zi, mă doare capul, da, mă. Încă o dată. Mă dai chiar aminte? Că să nu se tăcine de tine. E că nu se satură. Că nu se satură. E să urăsc. Toată inimioara mea urăsc. Toată inimioara mea. Inimioara. Aici inimioara mea. Da. Bate tare. Aer, dar nu. De acolo. Ce mai am eu de calculat? Mai am de transcris în caietelul, să vă arăt caietelele mele. La test final de la matematică 10. Nu vedeți că e filmul. Aici e numele meu, Corața Andreea. Acesta e fixul meu. Bă, am o prietenă care a fost la suntem prieteni de la liceul teoretic Mircea și am zis să sunt. Știu față. Am greșit, dar am zis pe numele. Trebuie numărul să începe cu 022. După aia cifrele. Eu nu ascultam că prima spun. Ca să nu se fie. Dar n-ai să întrebarea de fiecare. Spune. Da? Laura? Da? Da. Ce faci? Fac lecțiile, dar tu? Eu tot. Unde ești? Sunt la fișă de la matematică. Eu fac mai întâi în caiet. Eu fac de întâi în fișă. Laura. Laura o mică întrebare. Laura. Care? Cam eu filmez. Și-am tăuzat toată lumea. La toți abonații mei. Nu înțeleg. Eu filmez. Ce? Eu filmez, amor, și te aude toată lumea. Salută-i. Prietena noastră bună va saluta lumea. Hai.
vorbești? Muștoi. Stai să mă duc la altă cameră. Bun. Andreea este o prietenă foarte bună și drăguță. Mai departe, continuă. Ea poate să facă foarte multe lucruri din elasticuri. Ei deja știu, am postat videoclip cum se fac seriale. Continuă. Ea, Andreea, Andreea învață la școala Mircea Ileade. Ce aude? Și gata. Așa, atât avea să ne spună prietena noastră cea bună. Să revenim partea la episod. Poți să mai vorbești și un pic despre tine? Așa, eu mă numesc Laura. Învăț cu Andreea și scriu foarte frumos. Și gata. Atâta știi despre tine. Spune-le cum e la școala la noi. Cum este profesoara noastră de muzică? Asta chiar precis că vreau să audă. Profesoara de muzică foarte rău și proastă. Mai spune ce mi-am vrut să spui? Că vrei să o arunci în toaletă? Eu vreau să arunc la gunoi. E mai bine în liceu. Că după aia se duce la canalizare, se transformă în plăci de gunoi. Ei. Și despre doamna noastră Luminița. Spune despre profesoara noastră care e la limba română, despre doamna Luminița. Hai spune. Prietena noastră cea bună, hai te rog frumos, vorbește despre profesoara noastră. Hai, mă face să aștept. Hai, vorbește despre profesoara noastră mai repede. De care? De muzică? Nu, cea doamna Luminița. Așa. Este foarte bună. Ea învață foarte multe lucruri și e normală și gata. Asta știu toți că e normală. Și asta ne mai spui ceva despre directorul nostru. Dar spune tu. Tu ce așa spui pe YouTube? Da, voi spune. Cam este un videoclipul meu și asta fac ce spui eu. Dar tu te filmezi pe tine? Da, ne filmăm. Vă rog frumos să dați în comentarii, să dați și niște provocări așa de bune, că n-am ce să fac. Bun. Puteți să o întrebați pe prietena mea orice. Să vă aud în comentarii, ea vă răspunde la orice întrebare. Și ne continuăm lecțiile. Ia. Nu știu ce va face. Așa. Va închide, cum am spus. Și să ne continuăm episodul. Am să vadă că ea nu știe că postez pe YouTube. Adică știe, dar pur și simplu am întrebat dacă o postez pe YouTube. Dar oricum o postez. Ce vrei? Postez? Ați auzit mica voce? Asta mi-a umplut. Eu urăsc tot ce duc pe lume. Bun. Știți voi de liceul teoretic Mircea, de acolo eu învăț. Cei care învăț acolo sunt prin comentarii că știți voi.
Și acolo învăț. Că n-am cum să nu învăț acolo. Să-l aud voci. Adică este sora mea acasă. Și vorbește cu prietena ei. Cea mai bună pe Skype. Vreau să vă spun un pic. Mă joc Minecraft pe Bridges. Mă învăț să bat. Și am bătut 2 la rând și am rămas cu inimioară. Și vine altul spune, ai Skype? Nu? Ești un copil de 2 ani. Serios? Serios? N-am Skype că l-au blocat pe mei. Da. Asta chiar nu e bine. L-au blocat pe mei. Dar nu mă cred. Pur și simplu nu mă cred. Doamne ferește. Ce-mi spunem eu? După aia a ieșit, m-am enervat, a ieșit. Dau la puteți report și am scăpat. Știți hackerii care la Bridges de fiecare dată este un admin care dă report. Adică unul care vrea să un player dă un report și te întreabă, ai dovezi? Da. Spune, am. Îi spui și dovezi ai. Eu am foarte multe dovezi. El puteți da în mine și eu nu. Și nu putem să-l diferi să-l ating. Până el nu continuă în mine, dar nu putem să-l prind. M-a enervat așa tare de atunci, încât am vrut să-i dau report. Și s-a primit reportul meu și dat afară de pe server. Și cu asta am făcut tot ce am putut eu. Și cu asta am făcut tot ce am putut eu. Și cu asta. Știți că Minecraft e foarte interesant. Am încercat odată să postez, dar nu pot. Nu pot, că n-am cameră, am eu telefon și de asta ați văzut că mi-a picat telefonul când vorbeați cu mica mea prietenă. Cum v-am spus, puteți să-i dați orice întrebare doriți pentru inimioara voastră. Și ea va intra pe YouTube și așa să răspunde la toate întrebările voastre. Dacă va fi ocupată, voi răspunde eu. Că câteodată mai sunt și ocupată și nu vreți să o deranjați. Dacă nu vreți să o deranjați, înseamnă că trebuie să o faceți voi ceva. Eu trebuie să-mi continui temele. Se aude sora mea, cu prietena e cea mai bună. Doamne ferește, tot vorbesc în asta. Cei care pun temele în acest canal poate să pune și un pic de Minecraft. Ce voi încerca și eu. Vă rog, dacă nu puteți să vedeți să mă filmeze cum joc și poate, dacă vedeți și voi ceva, mă joc de o parte sau de Bridges. Sper că vă place de Bridges. Eu n-am altă metodă să mă joc. Bridges-ul e viața mea. Mă învăț să bat și să vedeți cum câștigăm de ori. Dacă mă întreabă cineva dacă vrea să vin pe ei, vă spun că mă tot părul din cap. Aștept ziua, a făcut concursul de skin, nu-și mă întreabă, vrei și iubita mea? Trebuie să scap de skin-ul ăla frumos. Cred că trebuie să scap de el, că m-am săturat. O scută din sărite. Vino, vrei și iubita mea? N-am spune cei din școală, am spus. Încheiem cu acest episod. Bye bye. Am răbit. Bye bye. Pupici.